Tania, știi că e foarte important ce lucrez acum. Mai e nevoie să trimit un mail? Te rog, lasă-mă să-l termin. Te rog, nu mă deranja, că deja sunt agitată. Mami, uite, fluture, Tania, chiar ți-am explicat cât de important e pentru mine. Chiar e foarte important să termin asta și uite, mai am încă 10 minute. Mami. Te rog, Tania, dar nu pot lucra de tine, dar ți-am vreau zis că să-ți arăt ceva și tu nu vii, tu niciodată nu vii. Ți-am zis că stau acasă și ți-am explicat că asta e condiția, că eu voi lucra și tu nu vei putea. Vai că îmi strici acum. Hai numai să vezi ceva. Altă dată, nu o să te mai iau de la grădiniță și nu o să vin. Hai, te rog, hai să-ți arăt. Deci altă dată, nu te mai iau de la grădiniță, nu te mai iau de la grădiniță. Hai să vezi. Gata, merg în altă cameră. Nu știu. Îmi vine să te duc înapoi la grădiniță. Știi că am discutat cu tine că astăzi te iau de la grădiniță de la amiază, știi? Da. Și ne-am înțeles că voi avea puțin de lucru. Și că nu voi putea sta cu tine, deși îmi doresc foarte mult lucrul acesta. Eu zic să punem ceasul, să stăm 10 minute împreună, să facem ce vrei tu. Da? Să ne jucăm cum vrei tu, știi tu cum e timpul nostru special. După care o să te rog să te pregătești mental, că eu o să am un pic de lucru. O să dureze cam o jumătate de oră. Bine? Da. Să dansăm. Dansăm? Da. Ok. Că ne aștepți. S-a terminat timpul, draga mea. Așa bine m-am simțit. Și eu. Și după ce termin de muncă, mai punem 10 minute. Bine, Okay? da, bine. Tu ce te gândești să faci în timpul acesta? O să desenez ceva. Mami, uite, ți-am desenat o inimă. O secundă. Wow, ce drăguț! E pentru tine. Mulțumesc, uite, să știi că o să-mi iasă mai bine mail-ul pe care am de să-l scriu. Uite-l pun aici pe birou. Wow, mulțumesc! Mulțumesc! Mai durează încă 10 minute, a trecut doar jumătate din timp. Bine. Te descurci foarte bine. Mulțumesc! Dragi părinți, copiii noștri au în permanență nevoia să se simtă conectați cu noi, așadar este responsabilitatea noastră să le oferim acel sentiment de siguranță, sentimentul de iubire, sentimentul că sunt importanți și că suntem acolo pentru ei. Apasă butonul de like dacă ți-a plăcut filmulețul, abonează-te canalului meu pentru a vedea fiecare filmuleț pe care îl postăm marțea, filmuleț educațional pentru părinți, și lasă-ne în comentarii despre ce ai vrea să vorbim în filmulețele următoare. De asemenea, te invit să distribui acestui filmuleț altor părinți, altor educatori, altor persoane cărora le poate fi de folos. Până data viitoare, vă doresc să aveți parte de zile cu conectare. Pe curând!